Totul se începe de aici. Se ia dintâi baliga de vacă, de cal, găină, rață. Și apoi se pune aici. Aici în două reactoare. Pe aici aerul pe unde intră, după ce scoți gazul. Aici e așa o împletitură de aer. De aici vine de jos. Nu, asta de sus e. Și îl duce tocmai în jos. Acolo are șotcă. Pe urmă se ridică gazul în sus. Pe aici sus vine, iar îl duce tot în jos și tot așa joacă. Aici dacicul ne arată давление, compresia, cât se umple. Și vine pe trubă drept încoace la compresor. Așa. Amu, totul e deschis. Și pornim. Așa, doar ca să vă arăt, să vă demonstrez că gazul într-adevăr arde. Cât e aici? 4 atmosfere e suficient. Ajunge de plin. Poftim. Uitați-și flacără. Flacără, oho. Și asta-i din biogaz. Asta se aude prepelițoiul. Simte gospodar aici. Am ceva prepeliță. Nu chiar mult, dar în schimb